Salutare lume! În acest videoclip am să vă arăt cum să montați un modul Bluetooth într-un mixer din ăsta pasiv făcut de Behringer. Uitați și voi aici marca. Deci acum nu contează ce marcă de mixer aveți. Deci modulul ăsta Bluetooth se poate monta în orice mixer audio. Așa, uitați aici modulul Bluetooth pe care vreau să-l montez în acest mixer. Uitați și voi cum arată, deci este micuț. Așa, nu are butoane pentru operare, deci modulul ăsta se conectează automat la telefon, foarte simplu. Așa, deci are ieșirile pentru sunet stereo, uitați aici, și alimentarea la 5V, uitați aici. Așa, am să folosesc stabilizatorul ăsta de tensiune de 5V, uitați aici. Așa, deoarece dacă depășești tensiunea de 5V la acest modul se poate arde. Tensiunea de lucru la un mixer de obicei este la 2 ori 18V. Așa, eu am făcut alimentarea asta din cauza că nu am alimentarea lui originală, dar tensiunile sunt aceleași. Am să-l desfac. Deci eu la acest mixer am să montez modulul Bluetooth aici de desubt, uitați. Am să montez aici în partea asta, vedeți și voi cât loc liber este aici, deci modulul încape aici, așa. Deci la prima vedere se vede că aici are circuitele astea operaționale, deci integrat operațional 4580, este un integrat bun. Deci după cum se poate vedea, dacă îl întorc invers, aici am intrare inclusiv pe partea asta, dar și aici deasupra, vedeți și voi, deci este line in 4 și 5, line in 2 și 3, așa, are canalul stâng, canalul drept, mono și balansat. Deci aici după cablaj se pare că pe linia 2 cu 3, care e asta de aici, așa ar veni pe cablajul ăsta de aici. Acum, dacă ar fi să pun modulul Bluetooth, aș putea să conectez spirile astea stereo de aici, vedeți, deci ground-ul e ăsta negru de aici mai gros, unul e canal stâng și celălalt canal drept. Astea două fire, canal stâng și canal drept, vine conectat, unul vine conectat aici sus și unul vine aici jos pe partea asta de aici, care duce în integratul ăsta operațional. Tensiunea de 5V și ground, deci firul de la masă, ground-ul, pot să-l conectez, de exemplu, aici la unul din pinii de la mufile astea. Așa, și plusul de la alimentare trebuie să-l conectez aici la acest stabilizator de tensiune. Eu stabilizatorul de tensiune aș putea să-l montez undeva prin zona asta pe aici, numai să-i găsesc un loc, dar el, partea de input de la acest stabilizator de tensiune se poate lua de pe un picioruș de la integratele astea, pentru că aceste operaționale se alimentează cu tensiunea asta de 2 ori 15V. El aici are o serie de stabilizatoare de 15V și puteți să folosiți tensiunea de acolo, sau dacă nu puteți să folosiți tensiunea asta de aici, vedeți, are 2 condensatori după puntea de diode, puteți să luați plus 18V de aici, să îl lipiți direct la piciorușul de la acest stabilizator și să alimentați partea de Bluetooth. Eu acum am să bag modulul ăsta Bluetooth aici, dar înainte de a-l băga acolo vreau să caut un fir din ăla de antenă și să-l lipesc aici pe partea asta, pentru că vreau să capteze semnalul la o distanță mai mare. Ca să fiți siguri care este pinul de intrare, aici vedeți, am băgat două jack-uri din astea mono aici, pe canalul stâng și canalul drept de la intrare. Așa, deci am setat aparatul de măsură pe buzzer. Așa, am să
una din tastele astea am să le bag aici pe una din jack-uri. Așa, și aici pe verso am să mă uit să văd dacă țiuie. Deci aici nu țiuie, aici nu țiuie. Uitați. Deci asta e, deci el aici duce. Vedeți și voi, deci unii am băgat eu acum la 2 și 3. Dacă îl pun pe canalul drept, ar veni pe ăsta de aici. Deci ăsta e pinul la care trebuie eu să lipesc canalul stâng de la modulul Bluetooth. Oricum, cam la majoritatea mixerilor au exact așa. Deci odată ce ați văzut aici, oricum e același lucru și la alte mixeri moderne. Așa, la ăsta de deasupra nu, sau din cauza că nu-i pus aici pe aparatul de măsură. Uitați și voi. Da, e aici ceva la taste, dar uitați și voi că se aude. Deci pinii de conectare ar veni ăștia de aici de deasupra. Dați așa, să-i încercuiesc. Pe urmare ground, unii trebuie să conectez ground, uitați aici, așa. Pe urmă mai are un ground pentru alimentare, care pot să-l conectez aici, așa, și pe urmă trebuie să, unul din pinii ăștia de aici trebuie să fie plusul de la 18V. Îi trebuie să-l alimentez. Acum am să vă arăt cum să măsurați ca să aflați care este plus 18V. Am să-l bag în priză. Acum, după ce l-am băgat în priză, uitați și voi, o pornit. Am să setez aparatul pe volți. Acum o tastă vine pusă la masă aici, uitați și voi, și una aici la condensator. Deci are mai mult vreo 28 de volți, deci ar veni 18 volți sau 20 de volți curent alternativ. Deci asta e minus 29 de volți și aici vine plus 28 de volți, aproape 29 de volți. Așa, deci plusul ar fi pinul ăsta de aici. Uitați, deci ăsta de deasupra am să-l încercuiesc acum. Așa, ca să îl vedeți și voi, deci ăsta de aici îi locul unii trebuie să lipesc piciorușul de input de la acest stabilizator. Așa, pe urmă, de aici trebuie să lipesc ăsta, de exemplu, inputul este pinul 1, pinul 2 este ground și pinul 3 este output pentru ăia 5V. Până la urmă am dezlipit firele și uitați și voi, am lipit stabilizatorul de tensiune direct aici pe placă. Deci acum, după ce am montat modulul Bluetooth, uitați și voi aici, deci l-am băgat aici, nu i-am mai pus antena pentru că vreau să văd dacă funcționează și așa. Dacă nu funcționează bine, am să-i pun și o antenă. Uitați, firele de la semnal le-am lipit aici unde am spus și înainte, unde am încercuit. Așa, am pus asta, e sârma care face ground-ul cu placa. El mai are un ground aici pe fir ca să nu ajungă semnalele parazite pe intrare. Așa, am lipit aici și firul de la alimentare, uitați. Deci pe asta 29 de volt, stabilizatorul e acolo. Așa, deci l-am prins cu șurub, uitați și voi, am dat gaură cu burghiu și am băgat șurubul ăsta. Aici în spatele plăcii am pus o folie din asta de protecție ca să nu facă scur placa cu carcasa. Uitați și voi, am decupat de aici. Așa. Acum nu l-am băgat în priză, dar am să-l bag în priză. Așa.
Acum, după ce l-am băgat în priză, uitați și voi, o pornit. Deci acum, după ce am montat mixerul înapoi, uitați și voi, aici am conectat ieșirile. Deci acum trebuie puse și jack-urile astea, din cauza că dacă le scoți afară intră în muting, deci sunt obligatorii până la urmă, de asta nici nu trece semnalul mai departe din cauza la astea. Așa, semnalul se poate lua direct de aici, adică direct de la modulul Bluetooth, e aceeași treabă. Așa, deci aici se regla tot, deci volumul ăsta e la maxim, aici e pe mijloc. Am să mă conectez cu laptopul la modulul Bluetooth. Uitați aici, deci l-o găsit e ăsta, Rufus 1, iată s-a conectat. Așa, deci am conectat mixerul pe stația asta de la Technics și Technics-ul pe boxele de la Alien. Conectat pe boxele Alien. Pe muzica asta nu am cum să-mi primesc copyright. Deci acum am conectat amplificatorul la o boxă din asta IOA, așa, deci aia de acolo am dat-o pe 0, uitați, am dat balansul pe partea asta. Așa, uitați și voi. Acum am să-i dau play. Am dat basul pe cel mai mic, din cauza că basul este prea puternic. Mai ridic în altele. Și tot ăsta de pe fundal este cauzat de modulul Bluetooth, așa e modulul ăsta Bluetooth, ai unul mai ieftin, așa, dar sunt module și mai scumpe care nu au gram de fâșit, dar eu pe ăsta l-am avut, deci na, asta e tot.